nu aștept să-ți dea statul. Statul nu-ți dă nimic, îți ia. Trebuie să cauți, să te zbați. Păi, dar ce să face? Dacă mie vine să fluier, fluier. Dacă vine să cânt, cânt. Sunt un simplu bătrânel, am 66 de ani, mă cheamă George Boiciuc, în paranteză mi-a pus Mustine numele porecla de Gepetto, că aș semăna cu tatăl Pinocchio, dar pe mine nu mă deranjează. Așa, sunt născut 1945, așa, 6 februarie, de mic copil am avut o copilărie cam necăjită, singur la maică-mea, tata a murit pe front, mama s-a descurcat pe vremuri ca servitoare la academicianul scriitor George Călinescu. Când era mic, George Călinescu când cânta cu vioara balada lui Ciprian Porumbescu ca să mă liniștească și să ascult muzica lui preferată. Anii au trecut, maica mea m-a dat la o casă de copii în Sibiu, din Sibiu în Târgoviște, și acolo mi-am făcut copilăria mea. Când ca să supraviețuiesc de azi pe mâine? Când că n-am ce mânca? Când că trebuie să trăiesc, să fac ceva? Asta m-ar interesa. Păi, asta e 180. N-ai nevoie de corți, de mandolină? De mandolă, mandolă. Scrie, care scrie mandolă, nu vioară. Dar nu se potrivesc, pandolina e mai mare și nu cuprinde. De cală, să fie bagajul. Este 100 de euro. Cât? 100 de euro. O, 20 iunie? Da. Ok. Ai, pe 20 iunie cu bluie, aia, da. Mi-am patruit și mi-am toate partiturile cu mine. Gata, am rezolvat problema. Muzica pentru mine este un simbol de trezire spirituală în eul meu, în a-mi echilibra starea de confort și de a găsi o pace interioară. Quanta mare, quanta bello. Dor și eu pe unde pot, azi la unul, mâine la altul. Acum stau la cineva într-o dimila Domnului, iar mi-a găsit o soluție provizorie cu un băiat într-o cămăruță undeva la o instituție. Thank you.
cântat și în fața marilor pianiști, Dan Grigore am cântat, am cântat și în fața oamenilor de stat, regele Mihai cu regina. Bine v-am găsit, mă bucur că ați venit și musafir la mine să vedeți unde stau. Palatul meu prezidențial. Uite, asta am și-o hăinuțele astea, câte o mai fi haine pe toate drumurile. Așa, asta să lăsăm aici, să luăm asta de aici și să luăm dosarul. Atâta iau. Numai atât am, dacă am luat, e suficient. Și pe aia ce vei scoate acolo, o vedea. Haideți, cu dita mai rucsacul de hârtoade, partituri de muzică. Viața mea este o viață, cum să spun așa, de pribeag, de străin pribeag, călător pe acest pământ. Sufletul meu este Parisul. Fiți amabil, mergeți pe Paris? Un om care la 66 de ani nu se lasă și merge în călătorie. Îi place să călătorească, să cunoască oameni, să comunice și să aibă contact cu lumea civilizată. Lumea civilizată. Doamne ajută, sănătate! Mergem? Haideți, vă rog! Da, am fost. Am fost în Franța, în Germania, în Spania, Italia, Elveția, Luxemburg, Ungaria. Cântând, transmit un mesaj. Mă numesc Gepetu și asta este povestea mea.